Ați ajuns la ferma din orașul Vatra Dornei, strada Chiliei. Sunt morare Alexandru Vasile și am o fermă de 20 de șaroleze. Șarolezele sunt cumpărate prin măsura 112, tânărul fermier, așa era măsura aia. Da. Ne-am luat undeva în 2014, 35.000 de euro am accesat cu tânărul fermier și am luat 7 șaroleze juninci gestante din Franța. Le-am luat. Chiar eu personal am mers și le-am ales. Am mers la câteva ferme din Franța de șaroleze și mi-am luat câte două de la fiecare fermă. Ideea a fost ca să mergi pe vaca de carne, ca să poți să ai altceva pe lângă servicii. Dacă mergi pe vacă de lapte, nu poți să ai alt serviciu decât... 24 din 24. Exact. Ce teren aveți? Eu am teren al meu, am undeva la 10 hectare și părinții care sunt mai în vârstă, nu mai pot lucra, mi-au dat și ei 20. Mai mult de 30 nici nu puteți ține. Eu trebuie să le asigurați și furajul de iarnă. Eu le dau doar fân, nu am nicio problemă, cu fătările în față pe câmp. Ei și vedeți viței undeva au o lună jumate, o lună, cam așa au vițelușii, sunt fătați pe câmp fără asistare. Eu găsesc vaca cu vițelul lângă ea și nu e nicio problemă.